marii specialiști în electrotehnica ai lumii, Constantin Budeanu, s-a născut în ziua de 18 februarie 1886 în Buzău, care a fost și orașul copilăriei și al școlii generale. A fost dominat încă de atunci de ambiția de a fi primul. Astfel, îl vom regăsi timp de 7 ani șef de promoție al liceului Vasile Alexandrii din Galați. În 1903 este admis ca student la Școala Națională de Poduri și Șosele din București, iar după 5 ani, la 10 iulie 1908, obține titlul de inginer constructor cu media generală 18,21. Un asemenea element, ajuns acum inginer, nu putea să treacă neobservat și, chiar în anul absolvirii, Academia Română îi acordă bursa Adamachi pentru specializarea în electrotehnică, energetică și metrologie. A pornit într-un suflet la Paris, unde s-a înscris la Școala Superioară de Electricitate. Și el, cât și profesorii, au avut surpriza să constate că nu avea mare lucru de însușit. Profesorul Paul Janet, decanul de reputație mondială al acelei școli, fiind atât de impresionat de cunoștințele tânărului inginer român, încât a dispus admiterea fără concurs la cursuri a tuturor absolvenților învățământului de profil din București și Timișoara. Privilegiu care a durat până în anul 1940. Doar cu câțiva ani în urmă, Nicolae Vasilescu Carpen fusese nevoit să dea examen pentru a fi admis la aceeași școală, ceea ce demonstrează progresul calității învățământului politehnic românesc. Din 1909, timp de un an, inginerul Constantin Budeanu a efectuat un stagiu de practică la întreprinderi electrice din Paris, pe care l-a continuat în Germania, la fabrica de mașini electrice și la una dintre centralele electrice din Berlin. În 1910, se reîntoarce în țară și își începe activitatea de inginer la atelierele CFR, unde a funcționat până în 1919, ajungând în scurt timp șef al uzinei diesel electrice de la atelierele Grivița. Din 1919, a lucrat timp de 2 ani până în 1921 la Societatea Tramvaielor din București. Din acel timp se mai păstrează legitimația abonament utilizată de Constantin I. Budeanu pentru a călători cu tramvaiul. Apoi, timp de 10 ani între 1921 și 1931, a lucrat la Societatea Electrica în calitate de director tehnic. În acea perioadă a inventat reostatul cu lichid pentru încercarea generatoarelor electrice. Din 1931 până în 1948 a lucrat și la creditul pentru întreprinderi electrice din România. Așadar, timp de 38 de ani a fost în contact direct cu problemele practice, cu problemele tehnice legate de centrale electrice, de rețele electrice, de electrotehnică. În paralel cu activitatea practică, se va consacra și cele didactice, astfel că în anul 1916 devine asistent la cursul de electricitate și electrotehnică al Școlii Naționale de Poduri și Șosele. Datorită calităților sale pedagogice, i s-au încredințat și cursurile de mașini electrice și tracțiune electrică. În 1920 este numit conferențiar suplinitor la cursul de măsuri electrice, tracțiune electrică, calculul, construcția și încercările mașinilor electrice. După numai un an, devine conferențiar titular la Școala Politehnică din București, care fusese înființată în 1920 prin transformarea Școlii Naționale de Poduri și Șosele și care va deveni mai apoi Institutul Politehnic din București, respectiv Universitatea Politehnică București. Prin toate aceste transformări, învățământul superior din România
a demonstrat că știe să țină pasul cu schimbările din economie, din viața socială, din lumea academică mondială. În 1926, Constantin Budeanu avea 40 de ani și o bogată experiență practică și de aceea este numit profesor la cursurile Electricitate și măsuri electrice și Bazele teoretice ale electrotehnicii. Constantin Budeanu a slujit această școală până la pensionarea sa în anul 1959. Redactarea în anul 1927 a tratatului Puissance Reactive et Fictive, în care a definit noțiunea de putere deformantă și metodele de calcul ale acesteia, îi va universaliza numele, Constantin Budeanu numărându-se printre primii savanți ai lumii. 3 ani mai târziu, în 1930, a definit noțiunea de factor de putere, celebrul cos fi, a definit noțiunea de putere reactivă și a denumit unitatea de măsură a acestuia, var, volt amper reactiv. Aceste noțiuni au fost imediat adoptate de Conferința Electrotehnică Internațională întrunită la Stockholm. Ca o dovadă a valorilor științifice, este faptul că Budeanu a fost, între 1932 și 1935, membru în Consiliul de Conducere al Societății Electricienilor Francezi din Paris și președinte al Comitetului Internațional pentru Studiul Fenomenelor Reactive și Deformante. Importanța acestor concepte este mai evidentă în zilele noastre, când consumatorii neliniari de tip instalații de sudură, cuptoare electrice, convertoare statice au o pondere importantă, când consumul casnic este păgubit de consumatorul industrial prin deformarea regimului de funcționare al rețelelor electrice. În mod firesc, în 1938 a fost ales membru corespondent al Academiei Române, iar apoi, în 1955, membru plin al Academiei Române, ca și al unor academii și societăți străine, printre care și Conférence Internationale de Grand Réseau Électrique. În 1946 a primit din partea acesteia Medalia Recunoștinței. Constantin Budeanu și Remus Răduleț sunt două nume incluse în Sala Savanților și Inventatorilor, organizată de Comisia Electrotehnică Internațională la Geneva, alături de Maxwell, Faraday, Tesla, Edison. În ședința Academiei Române din 1 octombrie 1943 a prezentat o amplă lucrare intitulată Problema electrificării în România. De altfel, era în corespondență cu elita lumii științifice. În 1948, Louis de Broglie, președintele Academiei franceze, îi se adresează cu Drag coleg. În 1957 a publicat la editura Academiei cartea Sistemul General Practic de Unități. Academia Română acordă anual premiul Constantin Budeanu celor mai valoroase lucrări științifice din domeniul electrotehnicii. Este primul inginer român care își înscrie numele atât în electrotehnică, cât și în teoria generală a științei, prin descoperiri de mare valoare. Cu colaboratorii săi, era discret, lipsit de îngânfare, nu făcea niciodată caz de pregătirea sa științifică și își impunea punctul de vedere fără ostentație. Profesorul și savantul Constantin Budeanu a mai fost membru fondator al Buletinului Institutului Român de Energie, al societății Gazeta Matematică și al AGIR. A murit în după-amiaza zilei de 27 februarie 1959 la București. Cu câteva minute mai înainte, discutase la telefon cu un colaborator despre organizarea unei conferințe științifice. Avea
73 de ani.